Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea bonus pentru luna februarie. Să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi de la cărțile Oracol, valabilă, bineînțeles, această etalare pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Haideți să vedem, nu mai pierdem timpul, începem cu primele 3 mesaje pentru voi. Bonus februarie 2025. Primul mesaj, echilibru. Ok, poate e momentul să începi să cauți un echilibru în viața ta sau în tine însuți sau într-o arie specifică a vieții tale, unde tu ai probleme de unde tu poate nu te simți susținut, poate fi și asta. Condiționări, atenție la ceea ce îți spui în mintea ta. Acest mesaj pentru mine este, hai să zicem, identic cumva cu 8-ul de spade, unde vorbim despre închisoarea minții noastre, da? Ce te condiționează să te echilibrezi? Ce te condiționează să îți păstrezi liniștea? Ce te condiționează să ajungi la echilibru într-o anumită arie a vieții tale? Da? Și avem pierderea puterii. Poate că ăsta e răspunsul. Ți-ai pierdut puterea personală. Nu mai știi cine ești, ești așa ca o persoană, ca un copil într-un ou, cum ar veni, ca și cum ai fi în uterul mamei, în care tu uiți că ești un adult, de fapt nu mai ești un bebeluș sau nu ești cineva care are nevoie de protecție, ci tu trebuie să înveți să îți recuperezi această putere personală. La capătul cărților avem iertare, poate trebuie să ierți ceva sau să te ierți pentru că nu ți-ai dat voie să te exprimi în libertate, poate nu ți-ai dat voie să zbori, poate nu ți-ai dat, nu mă refer zburat, da, nu ți-ai dat voie să te eliberezi de ceva anume. Poate că e momentul să începi să, aici nu e vorba despre iertare propriu zis, ci este nevoie să eliberezi ceva, un cuvânt, o apăsare, o relație, o persoană, da? De ce nu? Ai nevoie să te eliberezi de ceva care te obsedează, poate pentru alții dintre voi, și te face să îți pierzi puterea personală și te umple într-un fel sau altul de frici. Aici, în această imagine, avem o persoană care merge pe sârmă, încearcă să-și păstreze echilibrul, să nu cadă de pe această sârmă în acest ocean unde avem, după cum vedem, aripi, sau nu știu cum se spun, aripi, nu știu dacă se spune corect, aripi în românește, de rechini aici, da? Deci avem imaginea fricii cu rechinii. Această persoană are ochii așa foarte bulbucați cumva, ei se văd scoși în evidență, încercând cu acea voință să-și mențină echilibru, să nu cumva să cadă și să fie pradă unei tragedii. Da? Atenție! Foarte interesante mesajele pentru voi. Marea problemă probabil pentru unii dintre voi este legată de această obsesie sau acest fixism, această poveste pe care tu ți-ai construit-o în capul tău în legătură cu ceva anume care te umple de frici. Ori este o obsesie față de cineva, ori este o frică interioară cum că tu ești mic, da? Că nu ești puternic. Trebuie neapărat să vezi cum faci să te eliberezi de acele gânduri critice la adresa ta, cum că tu ești un laș, cum că tu ești un... Nu e specific gemenilor. Geamul nu este foarte, cum spun, geamul nu stă să-și bată capul foarte tare criticându-se pe sine, dar nu vorbim despre puritatea acestei
zodii, pentru că nu există o zodie pură, suntem toată harta noastră natală, suntem toate semnele zodiacale, toate aspectele de pe harta noastră natală. Așadar, pentru unii dintre voi este vorba despre asta. E momentul să începi să ieși din închisoarea minții tale în legătură cu ceea ce spui despre tine, să te ierți sau să te eliberezi de anumite frici, fixisme, obsesii și să vezi cum faci să-ți recuperezi puterea personală. Da? Nu ești un copil, îmi vine aici foarte mult în minte, nu ești un copil, ești un adult care trebuie să iasă la lumină. Nu mai sta, nu mai căuta. Nu te mai, într-un fel sau altul, depășește-ți vulnerabilitatea interioară, pentru că doar copilul când se simte vulnerabil caută căldura sau uterul sau numește cum vrei tu, caută pieptul mamei. Da? Așadar, aici aveți mesajele, vedeți ce faceți cu ele. Mai departe, să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Justiția. Rămâi la adevărul tău și totul va fi bine. Dragi gemeni, când vorbim despre justiție, justiția în contextul pe care l-am văzut mai devreme, dacă tu ai niște condiționări sau ai niște obsesii sau ai niște frici foarte mari care au legătură cu faptul că te simți mai mic decât ești, da? Justiția în tarot ne spune cum îți așterne așa dormi, îi se spune karmă sau îi se spune legea nu, corespondenței, cred, da? Cum e, nu neapărat a corespondenței, dar dacă tu crezi că ești mic, ca și cum universul spune, da, legea meritozității, nu știu dacă asta e corectă. Aici se spune să rămâi la adevărul tău și totul va fi bine. Care e adevărul tău? Pentru că dacă tu, adevărul tău, credința ta aici, fixismul ăsta este că tu ești vulnerabil, că ești călcat în picioare întotdeauna, că există o grămadă de sharks pe lângă tine, da? De rechini, că habar n-am, că ești obsedată sau obsedat de o persoană în viața ta. Care e adevărul tău? Pentru că ăla este. Ăla în care tu crezi, adevărul în care tu crezi, adevărul pe care îl crezi, este ceea ce am spus mai devreme. Cum îți așterne, așa dormi, adică după faptă și răsplată. Dacă eu cred despre mine că sunt mic, voi fi înconjurat sau voi atrage persoane care îmi vor demonstra în continuare că sunt mic sau mă vor minimiza. Atenție! Da? Justiția vine cu corectitudine, cu fi realist și acceptă sau deschide ochii și vezi ce spui despre tine. Înseamnă adevăr justiția, înseamnă corectitudine, trebuie să fim corect față de noi înșine. Da. Marea Preoteasă, o altă arcană majoră, foarte interesant. Spune așa, atunci când ai îndoieli, poți avea întotdeauna încredere în intuiția ta, în primul instinct. Dacă vorbim despre justiție, da, ce am spus mai devreme, care este adevărul tău, în ce crezi tu aici, este fără. Când punem în balanță, nu? Pentru că justiția e balanță. Avem aici imaginea balanței pe calculatorul acestei persoane. Când punem în balanță
ce cred eu, ce cred ceilalți, de exemplu, da? Pentru că aici vedem că ești condiționat sau tu te condiționezi singur și de aia îți pierzi puterea personală. Atunci când suntem condiționați de faptul că ne gândim că eu cred ceva despre mine și ceilalți mă judecă sau ceilalți au altă părere despre mine, întreabă-te sau gândește-te, mai bine zis, da? Aici cu mesajul de la Marea Prăteasă, care este atunci când ai îndoieli despre tine sau despre orice altceva, poți avea întotdeauna încredere în intuiția ta, în primul instinct. Ce te face, gândește-te puțin, ce te face să ai îndoieli în privința ta? Ce te face să te condiționeze părerile celorlalți? Ce te face să trăiești în această obsesie? Ce te face să îți dai voie să te pierzi, să-ți pierzi puterea personală? Ce te face să-ți fie atât de frică de această viață sau atât de frică de persoane sau de ceea ce spune lumea despre tine? E momentul să te eliberezi de toate aceste lucruri care s-au instalat aici foarte comod în mintea ta și care nu fac decât să te minimizeze sau să te facă să crezi că ești impotent într-un fel sau altul, da? Da. Mai departe, 5 de cupe, avem următorul mesaj. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii, ne spune acest mesaj. Avem o persoană care a scăpat ceștile de ceai pe jos, a murdărit covorul și este așa, plânge și vai ce tragedie că a murdărit covorul. Cinciul de cupe în tarot este cartea pierderilor, a eșecului, a tristeții, a plânsului după trecut, în general a dezamăgirii sufletești, să spunem așa, a suferinței, da? Ce tragedie atât de mare, pentru că nu e atât de tragic pe cât vezi tu, da? Ok, s-a pătat covorul și, ok, ai pierdut, hai să zicem că, uite, pentru unii dintre voi aici cu justiția ar putea să ne vorbească despre faptul că poate te-ai despărțit recent de cineva sau poate ai avut un proces, de ce nu, cu cineva. Rămâi la adevărul tău și totul va fi bine, ți se spune. Dacă ai îndoieli, vezi ce-ți spune intuiția ta, dar nimic din ceea ce se întâmplă în viața ta în momentul de față nu înseamnă sfârșitul lumii. Nu te lăsa condiționat de nimic din ceea ce spune lumea. Tu trebuie să rămâi în adevărul tău sau trebuie să fii sincer cu tine. Pentru că poate o perioadă în care trebuie să rămâi printre rechini și să trebuiască să răzbești. Trebuie să fii puternic. Poate ne vorbește despre asta. Este momentul în care trebuie să te eliberezi de persoane care ți-au făcut rău sau care îți fac rău. De-aia poate vorbim aici despre o separare pentru unii dintre voi, un divorț. De ce nu? La capătul cărților avem 8 de spade și 8-ul de spade spune încetează să te mai gândești și fă-o. Spadele sunt mintea noastră. 8-ul de spade este ceea ce am zis mai devreme că sunt aici. Multe gânduri destructive, o obsesie, un cerc vicios al minții tale. Mintea ta stă într-un singur loc, este condiționată și nu poate să iasă de acolo. 8-ul de spade din și spune să gândești mai puțin și să faci mai mult. Cam asta este ideea. Tu știi. Foarte tare. Sunt mesaje care vin către voi, care ne spun că e momentul să fii puternic, pentru că trebuie să faci o curățenie în viața ta, îmi vine să zic. Poate nu-ți place sau nu-ți convine ideea să divorțezi sau nu-ți convine ideea să pierzi grupuri de persoane, prieteni, știu și eu aici cu 5 de cupe, cineva care
poate te-a rănit foarte tare și ai încercat să ierți sau da, i-ai trecut cu vederea poate de foarte multe ori anumite lucruri și încă ești legat într-un fel sau altul de acea persoană, dar toate lucrurile astea te fac să îți pierzi tu puterea personală. Tu trebuie să înveți să, într-un fel sau altul, să fii pe picioarele tale. Și justiția ne arată balanța, după cum am zis. Ce e corect e corect, totul trebuie să fie corect. Nu trebuie unul să încerce să meargă pe sârmă când e înconjurat de dușmani, cum ar veni. Da, adică n-ai de ce să fii tu în acest rol. Foarte multe mesaje mixte pentru voi. Hai să vedem îngerii iubirii. Eliberează-te. Se insistă cu eliberarea pentru voi. Eliberați-vă din țarc, ieșiți din acest cerc vicios al minții voastre, trădare. Deci aici vorbim despre unii dintre voi, poate vorbim despre un divorț, și finanțe și job. Din cauza jobului, din cauza banilor, unii dintre voi rămâneți sau sunteți în această relație, o relație urâtă, în care vorbim despre trădări, despre minciuni, despre măști, pentru că probabil nu puteți să vă mențineți singuri, să vă întrețineți, singuri, mai ales dacă vorbim și despre copii. Acum, aici vorbim despre persoane care, dacă trăiesc în această situație, trăiesc această situație, ar trebui aici, 8 de spade ne zice să nu te mai gândești și să pui mâna să faci ceva, fă ceva. Pentru că stai și îți bați capul, nu găsești soluții, ești în pragul disperării, ești în pragul depresiei. Când probabil tu știi cu siguranță că cel mai bine pentru tine este să te desparți sau să ieși din această relație. Și ca și cum nu e sfârșitul lumii. Da? Cam asta e ideea. Marea Preoteasă aici ne spune, când ai îndoieli, da? Crede în intuiția ta, ce-ți spune ție, primul tău instinct despre ce se întâmplă în viața ta. Pentru că aici se spune să te eliberezi. Nu poți să mai trăiești într-o relație de minciună. La capătul cărților avem încredere și ne spune această situație, are nevoie de încredere sau credință. Da? Trebuie să crezi că te vei putea elibera, trebuie să crezi că te vei recupera, trebuie să crezi că poți să ajungi din nou să te pui pe picioare. Nu va fi ușor, că nimănui nu e ușor. De exemplu, mai ales dacă avem copii la mijloc, să-ți iei copiii și să pleci. Nu e ușor. Nu e ușor să rămâi singur o perioadă, cel puțin până te pui pe picioare. Că nu putem să spunem aici că ai vers pe pereți și să păcălim lumea. Du-te, pleacă, că o să fie bine. Nu, normal că nu o să fie bine, o să fie greu, o să fie complicat. Dar, trăind în această atmosferă de minciună, trădare și ce știu eu, alte lucruri, 5 de cupe este cartea celui care, poate de ce nu, de multe ori te-ai simțit umilit, batjocorit într-un fel sau altul. N-ai cum să stai, să fii victima propriei alegeri, propriei vieți, nu? Dacă sunteți singuri, poate unii dintre voi ori ați cunoscut pe cineva de la job cu care, nu știu, într-un fel sau altul v-ați păcălit, v-ați iluzionat, v-ați obsedat de cineva de la jobul vostru. Aici este ca și cum vezi că păcăleala e a ta. Tu te păcălești și tu te iluzionezi cu cineva care nu are nicio treabă cu tine. Eliberează-te.
Ești de acolo, din mintea ta. Cercul vicios din mintea ta. Tu ești cel care sau cea care te condiționezi din cauza acestor. Nu vezi că persoana respectivă are măști, că ascunde multe lucruri. Poate că inclusiv e căsătorită și nici nu ți-a spus, adică sunt anumite lucruri care tu nu le vezi sau nu vrei să le vezi. Pentru că în mintea ta ți-ai construit altceva. Și tu stai și suferi aici, ca și cum plângi după persoana aia. Sau poate ai avut ceva cu cineva de la job și te-a înșelat sau te-a trădat și tu îți construisei o altă poveste în capul tău și ai crezut că o să fiți mai, nu știu, o să fiți împreună, o să faceți, o să dregeți, nu știu, fiecare ne spunem povestea noastră și aici e vorba despre nu, pe acolo nu e, dragă, geamă îmi pleacă de acolo, a fost doar povestea ta. Da. Acum, înșelătoria asta sau măștile pentru unii dintre voi sunt din partea celuilalt sau sunt ale voastre. Întotdeauna putem să vorbim că se pot citi viceversa cărțile, să nu uităm, da? Bun, hai să vedem mai departe ce mesaje mai avem. Lupul, inteligență sau ascuțime mentală, istețime, da? Și liniște. Aici ca și cum ți se cere să fii isteț și să acționezi în liniște, cum face un lup. Un lup niciodată nu vine așa ca un, știu și eu, ca un alt animal către tine. Este foarte, foarte, nici nu simți că vine la tine. Avem porumbelul care ne spune pace, pace și liniște. Foarte interesant. Și avem din nou rechinii, putere și supraviețuire, vei supraviețui. Este o situație pentru unii dintre voi care într-adevăr ne vorbește de probleme la nivel personal. Mulți dintre voi aici nu neapărat că vorbim despre, poate din cauza faptului că ai fost înjosit, tratat foarte urât, mințit, păcălit și așa mai departe de partenerul de viață sau de o persoană concretă în viața ta, tu ai început să ai îndoieli în ceea ce te privește, te-a minimizat sau, da, această persoană și tu crezi despre tine foarte multe lucruri care nu sunt adevărate. Aici este vorba despre, ok, vei putea ieși de acolo, dar e nevoie ca tu să acționezi, e nevoie ca tu să faci primul pas de eliberare a acelor lucruri care s-au spus despre tine. E momentul să fii 5 minute mai inteligent, îmi vine să zic, da? Și să pui mâna să faci lucrurile în vârful picioarelor, îmi spun, să nu te simtă nimeni ceea ce faci, către a căuta pacea și liniștea pentru tine. Pentru că doar așa îți recuperezi puterea. Puterea personală și aici se instalează supraviețuirea, dacă vrei, da. Vei ieși din lucrul ăsta, vei ieși din situația asta. Indiferent că vorbim despre un proces care îl ai cu cineva, indiferent că vorbim despre un divorț, indiferent că vorbim despre habar n-am, ci pentru fiecare e diferit, dar vorbim despre faptul că vei reuși să treci peste dacă ești cu 5 minute mai inteligent și faci pași în liniște. Avem iubita, soția și compromisul. Pentru unii dintre voi este vorba despre asta, despre un divorț, probabil. Și aici e un divorț cu probleme, poate. Dar, dacă ești mai inteligent, vei vedea cum vei reuși să... Totul va fi bine aici, cum ne spune justiția. Hai să vedem alte mesaje pentru voi, foarte interesant, foarte profund aici la voi. Întoarcerea acasă.
Nu știu dacă e vorba de a te întoarce acasă, ce înseamnă casă pentru tine, sau este întoarcerea către tine. Avem un submesaj aici care spune ia-ți sau fă-ți o programare cu tine însuți. Uite, această persoană și-a luat o cafea, stă cu ea însăși, cu gândurile ei și se simte bine, da? E ca și cum întoarcerea către tine. Trifoiul cu 4 foi. Eliberează-te de vină. Aici avem iertare, eliberare, ai nevoie să te eliberezi de ceva. Nu știu dacă tu te învinovățești, am zis mai devreme că e posibil pentru unii dintre voi să existe această conotație, dar este momentul să începi să te eliberezi de vină. Nu-ți servește la nimic să stai să te critici și să zici din vina mea s-a întâmplat. Dacă făceam altfel, era altfel. Putem să dăm cu presupusul, toți o facem, dar asta nu înseamnă că este, că putea să fie altfel. Poate asta trebuia să se întâmple în viața ta ca tu să poți să te împuternicești. Nu poți să zic altceva. Și avem, adu-ți aminte sau amintește să practici iubirea de sine. Pierderea puterii sau puterea personală o pierdem în momentul în care nu ne gândim la noi și ne gândim la altcineva în afară de noi. Pentru mine mesajul ăsta vine cu fraza care eu am foarte bine implementată în creierul meu și pe care o folosesc foarte mult. Cea mai importantă persoană din viața ta ești tu. Și nu se numește egoism, se numește iubire de sine și se numește respect de sine și se numește putere personală. Așadar, dragă geamăn, practică iubirea de sine. Avem oglinda. Tratează-ți corpul ca un templu care este. Corpul nostru este un templu. Niciodată sau de cele mai multe ori îl neglijăm. Imaginea noastră este foarte importantă, bineînțeles că este. Dacă nu ne simțim bine cu noi, nu avem cum să ne iubim. Totul pleacă de la noi, și de la interior și de la exterior. Așadar, dragii mei, aveți treabă de făcut. Eu nu mai am altceva de zis. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!